Salutare tuturor! Astăzi suntem pe o hartă de survival hard. Suntem cu Ștefan, îl găsiți pe YouTube, Gaming, White Puffy și Alexandra. Care încă nu are canal. N-are canal. Canal. Poate să o convingem să-și facă, dar nu prea știe. Acum noi o să luăm. Eu iau niște mâncare. Cineva se duce după lemn? Mă duc eu. Ami, tu du-te după lemn. Duceți-vă amândoi după lemn. Da. Că lemnul va fi prețios. Cuciu. Avem aici lângă noi, nu putem să vi-l arătăm, un cuțulică. Un cuțulică mic. Dacă ați vrea, poate să facem videoclipul cu cuțulici. Spunem dar nu uitați toți acum like, subscribe, clopoțel și la mine și la Ștefan, Gamer Puffy, și fără vorbeleară începem joaca. Da. Eu deja am început-o. Eu iau mâncare. Dacă ați vrea, poate facem și o serie de single player. Nu uitați, prieteni, eu deja am pe canalul meu, Alex. O serie de single player. Da. Eu acum mă duc după... Aia care am intrat eu cu insula. Păi am intrat și eu cu Alexandra. Da. Ce a stat mai mult de 10 secunde. Bun, fără vorbă reală, haideți să omorâm. Eu am de omorât animale. Unde sunteți? Eu pe la omorât animale. Coordonatele unde? Eu iau cabăr. Eu am găsit în pieț de casă. O văd pe Alexandra. Merge puțin în lag, nu știu de ce. Eu nu prea mă. Omor oițele și porci și tot omor. Pe seria trecută am avut destul de mare lag și episodul viitor va fi cu Free Fire. Și dacă Sau nu știm încă pe care o să le punem primul. Poate Free Fire o să-l punem primul sau... Alexandra, Da. Am 3 lână. că ți-a de bună. Mânju! Uite mânju! Vedeți mânju! Dați mânju! Atacă mânjule! Acum voi lua niște... Mânju în comentarii. Asta să facem o serie și să facem cu clădiri, cu shop-uri, ați vrea? Da. Poate. Ia să vreau să facem. Cum am făcut și colpiri și... Da, știu. Na, ne inspirăm și noi de youtuberi mai mari. Nu ne ziceți. Mii de alte persoane. Și foarte multe, mai sunt foarte multe persoane care fac asta. Asta să se cheme Brad Rahelic. Bine, asta e copiare la scară mare. Nu o să zic. Alex. Pentru... Pentru Deci stai. 1300 și 350. 1350? Nu, 1300 cu... 1300 și... Deci 1300 cu 30